Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 13-19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, încă de la început vreau să vă spun că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în afară de acest lucru nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce e important de știut pentru voi, dragilor, din RAC în perioada 13 până pe 19 iulie. Încă o carte, te rog. Multe, încă o carte, te rog. Și impresia nu e întoarsă niciuna. Încă o carte, te rog, pentru dragii mei din RAC. Asta a fost prima. Bun. Ce avem noi aici? Reîntoarcerea Afroditei. Avem, cum îi zice, Doamne, dor. Și înțelepciunea coralilor. Dragilor, se pare că voi în această săptămână sunteți un pic așa mai, vă simțiți așa mai atractivi. Chiar puteți avea, pentru cei care din păcate poate nu au avut până acum, și ceva relații intime în această săptămână, pentru cei care sunt interesați. Nu neapărat doar cei care sunteți căsătoriți, chiar și cei care nu sunteți căsătoriți. Sunteți mai senzuali, descoperiți așa că vreți să râdeți, vreți să simțiți și voi plăcere, să vă simțiți bine. Există aici totuși știu că e o separare temporară sau e o separare pe care nu v-ați dorit-o în mod deosebit față de cineva. Duceți dorul pentru cineva care e posibil să fie la distanță geografică de voi sau poate că, nu știu, din anumite motive, din anumite credințe a luat o anumită decizie apar niște circumstanțe foarte schimbătoare în această săptămână pentru voi. Niște circumstanțe foarte schimbătoare. Există un dor aici atât de profund față de cineva aflat la distanță sau de care voi ați fost despărțiți fără să vă doriți acest lucru. În mare parte, asta văd important pentru această săptămână, pentru cei desigur care rezonați cu acest lucru. Pe de altă parte, avem această înțelepciune a coralilor, care îmi vorbește de fragilitate. Dragilor, chiar dacă acest lucru vă face să vă simțiți vulnerabili, să vă simțiți fragili, precum sunt acești corali, care ei de fapt capătă putere și devin puternici odată cu timpul. Este, cred că, cea mai bună asemănare, să-i spunem așa, între starea voastră de vulnerabilitate, de sensibilitate, trebuie traversat, are nevoie de timp. Un timp care pe voi să vă facă mai puternici. Luați din această înțelepciune a coralului, care el singur se poate frânge. Dar pe măsură ce trece timpul și
toate acele mici părți vulnerabile devin mai multe, ele devin de fapt un zid care protejează. Și asta nu trebuie să uitați. Asta chiar nu trebuie uitat. Și în cazul acesta spune chiar și pentru cei care poate traversează această perioadă, nu vă refuzați, nu uitați să râdeți, nu uitați să vă bucurați totuși de viață. Cred că asta ar fi, simt că asta ar fi de fapt această energie. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, să dezbatem un pic. Ce vine pentru dragii mei din RAC, săptămâna 13-19 iulie. E ceva care vă încurcă pe voi și nu vă încurcă, vă blochează. Ia să vedem. Ce vine pentru dragii mei din RAC, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem. Și avem o regină de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Avem un 7 de monede, 9 de spade, se vede aici, pe partea relației, și un 2 de monede. Haideți să vedem, să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din RAC, săptămâna 13-19 iulie, clarificăm regina de monede. Clarificăm 7 de monede. 7 de monede, te rog. Nouăle de spade. Doiul de monede. Și surpriza săptămânii, te rog. Bun. Haideți să începem și să vedem. Pe partea profesională, din câte văd aici, avem o regină de monede. De unde provine ea? De la un as de bâte și de la un 5 de bâte. Nu știu dacă voi ați dat vreun examen ceva sau ați concurat pentru vreun job, vreun post unde a fost competiție mare. Să știți că aveți șanse mari, șanse foarte mari, să-l și obțineți cu această regină de bâte. Regină de monede, îmi cer scuze. Cu această regină de monede, aș spune că voi, mai ales cei care aveți poate și ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, se pare că ați dat dovadă de competență, ați dat dovadă de organizare, ați dat dovadă că administrați bine pentru ce ați concurat voi aici, că poate să fie un job, că poate să fie o afacere. Se pare că țineți lucrurile într-o anumită ordine. Da? Reușiți cumva așa să vă combinați atât cariera cât și responsabilitățile pe care poate le aveți în exteriorul carierei. Dar din câte văd eu cu acest as de bâte, e posibil ca cineva care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de pământ să vă facă o ofertă chiar sau să vă vină rezultatul de la această competiție, de la aceste examene, de ce nu, poate interviuri foarte multe. Este cineva care e cineva practic, care știe cum să spun eu, vrea ceva stabil și probabil că la voi a văzut ce trebuie. Pe de altă parte, dacă mergem la bănuți, avem un 7 de monede care provine de la un 5 de cupe întors. Voi să știți că ați trecut peste o anumită situație financiară, ori că ați renunțat într-un final la ea, n-a fost ceva foarte plăcut,
posibil vreo pierdere, posibil vreo situație tensionată, dar ori ați, nu știu, dacă ați trecut peste, ați iertat pe cineva, e ceva legat de bani. Sau pur și simplu a zis, du-te învârtindu-te cu tot cu bani, da? Ați mers înainte, nu v-ați oprit. De ce? Pentru că de aici provine acest 7 de monede. Un 7 de monede care pe partea banilor îmi spune că e o situație în care voi ați mers înainte, ați investit niște bănuți sau nu doar bani, ci chiar și energie și sunteți în așteptare de rezultate, că ați investit în ceva care crește încet, că v-ați pus voi niște bănuți deoparte, că, nu știu, ați planificat voi ceva financiar care de moment încă nu va duce un câștig extraordinar de mare, dar asta nu înseamnă că nu va aduce. Încă trebuie să mai aveți un pic de răbdare, încă trebuie să mai evaluați rezultatele. Se pare că este ceva pe termen lung, care crește, dar crește încet. În relație, uite aici, e aici. Există o suferință, dar de ce? Dragilor, nu știu dacă zodia Vărsător vă spune ceva, sau zodii, sau Balanță, sau Gemeni, e ceva aici ce vă va cauzat o stare de disperare. Vă va cauzat o îndoială care vi s-a strecurat în suflet. Cum să spun eu? Nu știu dacă această energie din viața voastră e o persoană care nu gândește matur, care dă dovadă de imaturitate. Poate perechea voastră, persoana asta cu care voi considerați că sunteți într-o relație, sau voi. Unul dintre voi dă dovadă ori de imaturitate, ori se simte pur și simplu abandonat, ori are un caracter impulsiv. Cert este că vouă nu vă pică bine deloc cu acest 9 de spade. Văd o săptămână în care apar neliniști emoționale, apare teama de pierdere, teama că partenera te va dezamăgi, posibil să treci printr-o perioadă destul de anxioasă legată de viitorul relației voastre, de gânduri care să vă tulbure emoțional, poate de lipsa încrederii și poate tendința asta că lucrurile cumva parcă nu au cum să meargă în bine. Există foarte multe temeri, dar cum am mai spus, aici unul dintre voi, sau poate ambii, n-am eu de unde să știu, aici fiecare va recunoaște, se va regăsi, dacă rezonează cu mesajele, aici e foarte multă imaturitate, e foarte multă impulsivitate, nu știu dacă neapărat de la voi, dar sunt lucruri care vă dă această stare. Cei care sunteți singurei, un 2 de monede, voi, dragilor, sunteți într-o perioadă în care posibil să apară niște alegeri între două persoane. Posibil să apară chiar întâlniri cu persoane diferite. Posibil să descoperiți, nu știu, că cineva care în primă fază vă e amică, poate vrea mai mult de atât. De unde vine? Voi, la un moment dat, ați făcut posibil vreo obsesie față de o anumită energie. Nu știu dacă zodia Capricorn vă zice ceva, sau tot Rac ca voi, Pești sau Scorpion. E cineva aici care pentru voi, nu de mult posibil, să vă fi obsesionat așa un pic, să vă fi atras atât de tare, încât ați dezvoltat așa o ușoară, hai să nu-i spunem obsesie, cu toate că cam asta ar fi, dar v-ați dorit conexiunea poate cu această persoană. Probabil că la momentul respectiv lucrurile nu au mers așa cum ați fi vrut voi, sau persoana asta poate a făcut vis-a-vis de voi o obsesie. Se va reîntoarce.
indiferent cum. Se întoarce și pe voi vă va pune în situația acestui 2 de monede în care ce fac? Că sunt prins între două întâlniri, între două energii. Acum depinde de voi, pentru că vor fi persoane diferite. Mare atenție! Vor fi persoane diferite. Și e posibil ca cineva este prieten, amic, să vedeți că vrea mai mult de atât. Vă va pune un pic așa în dilemă în această săptămână. Cred că cineva vrea ceva mai mult. Totuși, voi veți analiza să vedeți exact cam cu cine vă potriviți mai bine, ca valori, ca obiective de viață. Și asta nu este rău. Surpriza săptămânii, păi cum să nu? Ei, cum să vă zic eu acum? O dezamăgire. Din cauza unui 3 de cupe. Aici am mai multe variante și chiar am rugămintea, am văzut unii dintre voi când mai apar cărți de genul ăsta, devin fatidici. Nu știu cum fac alții lecturile de tarot, eu le fac în stilul meu și după cum am învățat lectura cărților de tarot. Este adevărat, avem un 3 de spade, asta nu înseamnă neapărat da, domne, gata, deci m-a înșelat, gata, ia uite cum s-a dus cu alta, mi-a pus coarne, m-a terminat. Că poate să fie acest lucru, posibil și acest lucru. Dar nu neapărat. Pentru că aici avem un 3 de cupe. Aveți grijă la o petrecere, un eveniment, că e cu prietenii, că e în familie, nu contează. Suntem în epoca petrecerilor, a evenimentelor sociale. Mare grijă. De ce? Pentru că posibil să aveți o dezamăgire. Posibil să aveți o dezamăgire la care nu v-ați fi așteptat. Posibil să aflați un adevăr destul de dur. Posibil să primiți niște cuvinte dure care să vă doară. Să știți că 3-ul de spade nu este doar despre suferință. Este și despre adevăr și despre lecție emoțională. Să știți că durerea, atunci când ea vine, ea există practic ca noi să putem învăța ceva. Ce nu vroiam să vedem, ce nu vroiam să ne dăm seama. Nu trebuie să luați orice lucru negativ ca pe un capăt de drum. Și mai ales în această, cel puțin și nu doar în anul acesta 2026, chiar și în 2027 și chiar și în 2028. Dragii mei, nu vă demoralizați. Eu nu sunt aici nici să vă spun trebuie să faceți așa. Eu vă prezint energiile, dar depinde foarte mult de voi ce faceți cu ele. Aici intervine liberul arbitru. Și tare din suflet mi-aș dori să țineți cont de acest lucru. Haideți să vedem și care e mesajul pentru voi. Hai să vi le las pe toate 3, să vedem. Avem așa numărul 4, se repetă 4 de 3 ori. Poate are o conotație importantă. Avem 3, 4, de fapt e 2, 3, 4. Și avem așa 6, 7, 42, 34. Și acum, haideți să luăm mesajele pe rând. Spune așa: mergi pe podul fericirii, pentru că te va duce la acele emoții puțin profunde. Este de fapt un îndemn de a, cum să spun eu, de a nu te scufunda în aceste emoții, indiferent cât de dureroase sunt. Voi sunteți o zodie de apă și automat
sunteți sensibili ca orice altă zodie de apă. Dar încercați totuși să, așa cum bine vedem aici, reîntoarcerea Afroditei, încercați totuși să nu permiteți ca ce este negativ, toate emoțiile, toate sentimentele voastre foarte negative să vă controleze. Mai avem aici un mesaj atât de fain și de frumos. Ești unic, unică. Trăiește de o formă nebună, cu curaj și bucurându-te de toată ființa ta. Nici nu mai vreau să comentez, asta deja a spus tot. Și mai avem anumite simțuri care se trezesc. Ce trebuie să faceți? Să le percepi conștient și să o iei pas cu pas. Să nu vă grăbiți. Bucurați-vă, dragilor de viață, chiar dacă se întâmplă ce se întâmplă, cum am mai spus și în alte ocazii și chiar și acum în acest prim set de lecturi, de multe ori se întâmplă și cu toții știm lucrul ăsta. Experiențele cele mai dure și cele mai dureroase din viața fiecăruia dintre noi ne fac cei mai puternici. Ele vin cu cele mai bune lecții până la urmă, pentru că ne deschid ochii. Ne deschid ochii să vedem ceva ce în mod normal am fi întors capul și nu am fi vrut să le vedem. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.